Bine vă găsesc! Mă bucur că v-am aici alături de mine, sunteți o simpatică. Eu azi n-am venit să vă vând neapărat ceva sau să vă conving, nu fac asta în general și îmi place că sunt în acest context și mă bucur că sunteți aici. Mie îmi plac târgurile, îmi plac evenimentele, festivalurile, pentru că întâlnesc foarte, foarte mulți oameni și mai ales aici o grămadă de terapeuți, specialiști în diverse domenii. Deci pe mine mă fascinează ce aud la fiecare și mai ales cu care mai interacționăm acolo printre standuri, printre expozanți. Vindecătorul silențios, când vedeți asta, oare la ce vă gândiți? Vă vine ceva în minte? Ce fain! Vine și compensează prostiile minți. Wow! Da! Am pus acest titlu de Vindecătorul silențios. Îmi place cum ați îmbrăcat așa, ați dat un răspuns foarte fain. Vindecătorul silențios, eu l-am pus așa că vine de la aloe și vreau să vorbim un pic despre... Aici sunt eu, dar... Știm toată lumea că aloe este binefăcător, vindecător de peste mii de ani, s-au purtat lupte pentru a pune stăpânire așa pe planta de aloe vera, pentru că are proprietăți extraordinar de bune. Georgiana sunt eu, de profesie sunt inginer, nu prea avea treabă ingineria și nu are cu ceea ce fac acum. N-am profesat niciodată în inginerie, însă îmi place foarte mult contextul în care să fiu cu oamenii, printre oameni, să învăț și să mai vin să dăruiesc și eu din ceea ce pot. Sunt aici să ghidez, să susțin pe cei care au deschiderea, simt nevoia că aș putea face asta la o viață mai bună din prisma unei sănătăți mai bune. Și cred că sunteți de acord cu mine că o minte sănătoasă stă într-un corp sănătos. Evident, este foarte importantă energia, vibrația noastră cu care trăim, dar important este și acel echilibru dacă reușim să ajungem pe partea de alimentație. Sunt mulți factori care ne influențiază. Sunt partener cu compania Forever, doar de 4 ani de zile fac asta, cunosc produsele de 19 ani. Nu am vorbit despre ele, doar le-am folosit câteva în casă. Ce pot să spun despre ei? Că au o vechime, au deja 46 de ani în lume, 26 de ani în România, iar Rex, fondatorul acestei companii, când a pus bazele succesului Forever, să zicem așa, s-a gândit la oameni, la sănătatea oamenilor și ce le-ar putea oferi ca să îi ajute să se mențină într-o stare de bine, dar și acest lucru să-i ajute să fie mai prosperi pe lângă partea de sănătate. Și de aici a apărut și produsul de bază, produsul vedet al companiei Forever, Aloe Vera Gel. Secretul succesului, cum scrie și acolo pe slide, stă la baza acestui produs, care vine cu o calitate riguroasă, verificări, pentru că Forever pune accent pe acest lucru și investește mereu în tehnologii de înaltă calitate pentru ca să... am un lapsus acum, ca să aibă siguranța că ceea ce ei creează ajunge la oameni în cel mai bun mod posibil, la cea mai înaltă calitate și mai încolo probabil o să dați un ochi și peste certificări. Ei pun accent pe asta și important, ceea ce citim pe o etichetă sau ce auzim, dar e important să vedem eticheta, să o citim, să avem siguranța că își acolo în interiorul acelui ambalaj. Ups, am dat înapoi. Ce este foarte important, că Forever a patentat procesul de a stabiliza gelul de aloe vera, este fără conservanți, fără... Culturile nu folosesc peste culturi, erbicide, pesticide. Singurele care hrănesc culturile de aloe vera, le fertilizează, sunt cele peste 3000 de căprițe, care... Căprițe, da. Au încheiat și contracte cu spațiile aeriene, sper că mă exprim bine, da?
ca avioanele să nu survoleze zonele în care Forever au plantații, Texas, Republica Dominicană, pentru a reduce cât mai mult poluarea. Așa, am spus de proces, nu sunt stabilizatori sintetici, este stabilizat doar pe bază de vitamina C și este acolo înăuntru, am acolo 2 flaconele mici, înăuntru cutie este planta vie, cu peste 250 de nutrienți activi. Așa, nu știu dacă știați și dumneavoastră, sunt peste 400 de specii de aloe vera și nu toate au aceleași beneficii. Cercetătorii au descoperit că, au verificat și au afirmat asta, că Aloe barbadensis Miller este singura care conține toți nutrienții de care corpul are nevoie, cei mai mulți nutrienți până la urmă. Aloe barbadensis Miller este planta aceea cu frunze late, grase și cărnoase și îi trebuie cam 3000 de ore, poate un pic mai mult de lumină și căldură, ca ea să ajungă la maturitate. E super fain să avem și în casă. Eu am câteva plante de aloe pentru că și ele își fac treaba. O juritură, o înțepătură, însă un puiuț sau o plantă care stă, uitați cum e perioada asta rece, iarna, stă mai mult la umbră, nu prea are soare, stă într-un mediu mai întunecat, că nu e așa ca vara, nu are aceleași proprietăți ca planta care crește în mediul ei propice de a se dezvolta. Așa, și această plantă miraculoasă nu este doar sursa de inspirație, ci și fundamentul din spației liniei noastre de produse variate. Câteva lucruri despre aloe. Sunt premii care le-a primit. De anul acesta este încadrat și în categoria băuturilor organice. A primit și medalie de aur la categoria alimentelor și băuturi funcționale. A primit și medalia de argint în cadrul Global Green Beauty Awards. Are certificări, are o bază de 99,7%, o concentrație 99,7% aloe pur acolo în interior, nu conține conservanți, fără zahăr, stabilizat doar pe bază de vitamina C, are și certificările ASC, halal și kosher. Țările islamice, poate că știți, sunt cam pretențioși când vine vorba de asemenea produse și atunci, fără aceste certificate, nu au cum să ajungă în astfel de țări. Suntem avizați în 168 de țări, mai exact, dacă nu mă înșel, în 169. Pe întreg mapamondul Forever este prezent și ce putem obține dacă consumăm acest suculeț, geluț de aloe vera? O digestie mai bună, partea de detoxifiere profundă până la nivel celular, reglează tranzitul, completăm acolo organismul zilnic cu sursa de nutrienți de care are nevoie, pentru că eu confirm aici și o să mă vadă și pe înregistrare, confirm că nu mănânc super sănătos, adică mai avem scăpări în contextele de genul 3 zile la târguri, o mai gușo shaorma sau ce ne pică la mână și atunci vin suplimentele sau băutura nutritivă și ne ajută. Iar pentru că nu reușim să facem asta sau și dacă încercăm, poate în masa aceea copioasă, sănătoasă pe care o avem acasă, nu sunt toți nutrienții de care corpul are nevoie și vin produsele ca să suplimenteze. Eu le numesc și nu numai eu, îmi place să le spun superalimente pentru că vin și ajută, favorizează în general starea de bine, are efecte vizibile în timp. Hai să vă spun așa, după 3 săptămâni, o lună, să bei gelul de aloe și la nivel de piele, calitatea părului, a unghiilor, și privirea parcă e alta, că lumea începe să întrebe, dar ce ai făcut? Că ai făcut ceva la tine, s-a schimbat ceva, adică sunt efecte vizibile din interior spre exterior, ajută și în controlul greutății. Bineînțeles, dacă
conștientizăm că este important să avem un echilibru în alimentație, nu o să putem mânca ce vrem, cât vrem și când vrem și să bem aloe și să slăbim. Ne ajută, chiar pentru asta avem și programe special concepute pentru detoxifiere, pentru implementarea unor obiceiuri sănătoase, dar în primul rând acea curățenie de care și ceilalți colegi de-ai mei au pomenit-o. Curățenie până la nivel celular. Avem o gamă variată de produse, de la programe de detoxifiere și controlul greutății, băuturi nutritive, iar la partea de băuturi nutritive, aici, nu știu dacă se vede asta, pentru că e deschisă la culoare, este aloe pur, este aloe cu măr și merișoare, este aloe cu adaos de piersică, cu mango, care e preferatul copiilor, mango și piersică. Ce diferă la celelalte tipuri de băuturi este că au gustul de fruct, o mai puțină concentrație de aloe, nu mai are 99,7 ca cel galben, ca cel pur. Celelalte vin cu o concentrație de 83-90% aloe, în funcție de câtă pulpă de fruct este adăugat. Avem partea de suplimente alimentare, aici am expus câteva dintre ele și nu o să vă vorbesc despre ele, dar avem tot ce ar putea accesa o persoană care dorește să vină să-și achiziționeze ceva în plus pentru sănătate, ceva extra, nutrienți. Și avem și partea de produse de îngrijire personală, igienă și nu e așa că este foarte important ceea ce punem pe piele, pentru că fiind al doilea mare organ de respirație, tot ce aplicăm penetrează straturile pielii și ajunge până la nivel de sânge, se transformă în toxine și atunci, de-a lungul timpului, mai apar diverse provocări. Eu știu, piele super uscată, că mai cade părul, apar bubițe, iritații, dermatite și astea vin din interior, ca un răspuns la ceva dezechilibru sau lipsuri. Ce să vă mai spun? Eu v-am venit și v-am povestit aici în mare, cred că mi s-au terminat și slide-urile. Da, aici am atașat și câteva certificări, apropo că am reținut și întrebarea dumneavoastră și nu era legat de ceea ce vorbesc eu. Este important că o să mai găsiți gel de aloe sau sucuri, să nu le confundăm cu sucurile din comerț, de pe rafturile din magazinele comerciale, pentru că nu este același lucru. Iar eu o să vă spun asta, nu știu dacă se vede până acolo, ce e important să urmăriți. Certificatul acesta al Consiliului Științific Internațional de Aloe Vera trebuie să numărați și să fie exact la fel aloe cu 7 frunze. Acesta este certificatul real, original. Dați un ochi de curioși și vedeți că mai există aloe, sucuri de aloe, gel de aloe cu altfel de certificări. Aloe cu 3 frunze, 5. Acesta e certificatul după care să vă uitați. Pentru că el atestă că ceea ce ați văzut că scrie pe etichetă este și înăuntru. Ce mai puteți face? Puteți verifica și cu testul cu betadina. Probabil au făcut și alți antevorbitori ai mei, nu cu gelul, cu alte produse. Vreți să vă fac? Obișnuiesc să fac, aici am apă. Am adus-o de la stand, un pahar cu apă, o să beau o gură. Să fiți sigur că e apă. Și apa în pahar reprezintă, să vă imaginați, corpul nostru curat, curățel, ca și atunci când ne naștem. Ca al copiilor, că ei încă mai spur și nu cu atâta balastru comercial. Ce fac cu betadina? Vin și reprezint toxinele, care de-a lungul timpului noi le acumulăm prin ceea ce mâncăm, prin aerul poluat, prin sedentarism, starea noastră, mediul în care trăim și trecem prin viața asta. Sper că mi-am pus și o linguriță. Super. Și faptul că apa s-a făcut maronie, cam așa arată corpul nostru când este plin de toxine. Ce se întâmplă atunci? Suntem mai obosiți, mai irascibili, somn mai prost, ne odihnim mai puțin. Eu ce vă spun acum, vă dau niște exemple din familia noastră, de la Dinu, de la soțul meu, care se punea la somn și se trezea mult mai obosit dimineața. Avea transpirații urât-mirositoare, reci,
avea și ceva provocări la nivel de inimă, să zic așa, nu știu, ceva, nu știu cum, nu a avut un diagnostic, însă medicul i-a prescris ceva medicamente, dar nu le-a luat, avea diverse stări. Ciudat. Aici mă încadrez și eu, că și eram o mamă mai ciudată, mi-a mai revenit între timp, mă rog. Diverse provocări. Și asta datorită toxinelor ce noi le avem în corp. Și prin adăugarea de gel aici, vreau să vă arăt cum el are capacitatea, mă descurc greu, că mai greu un pic, așa singură, are capacitatea de a o curăța în profunzime. Nu știu cât am pus aici, să zic 50 de mililitri, dar nu cred că sunt atâția. Curăță, asta se întâmplă și la nivel de corp. De asta noi facem ca să fie vizibil. Penetrează până la nivel celular, regenerează, reface, curăță profund organismul. De aceea și în programele de detox sau pur și simplu cei care consumă gelul pur, în general îl recomandăm cu combinații, măcar probiotic sau alți nutrienți, ca să mai echilibreze acolo minusurile. Resimt o stare de bine, de o mai bună energie, parcă ești mai lucid, știi, așa, și gândești mai bine, te trezești mai bine dimineața și cam asta e, ca să vadă ochiul omului și să vă imaginați ce se întâmplă pe interior. Probabil o fi omis să vă mai zic multe chestii, că despre aloe atâta putem povesti sau poate că aveți experiențe cu... Ați folosit careva de aici produsele noastre, de la Forever? Da. Planta ca atare. Super. Întrebarea mea este ce termen de garanție are de pildă acel suculent sau cremele? Care sunt în condițiile în care spuneți că 90 și cât? 99 în gelul galben, în gelul pur, da? 99,7. Deci fără niciun fel de conservă. Nu. Care e termenul de garanție și cum reușește fără? E stabilizat doar pe bază de vitamina C. Și planta, când, nu știu să vă explic exact procesul și în ce constă, ce știu să vă spun că în momentul în care ei au tăiat frunza pe plantație, fac sigilul acela, pentru că odată ce intră aloe în contact, de asta e important să fie ambalat într-un tetrapack opac, să nu pătrundă razele de lumină. În momentul în care ia contact cu lumina și soarele, în 4 ore își pierde proprietățile. Și atunci e direct în câmp, stabilizează și apoi îl duc rapid în 30 de zile, are garanție după deschidere. 30 de zile e uriaș. După deschidere, la frigider are 30 de zile, dar vreau să vă spun că ăsta nu stă 30 de zile. Dacă planta în 4 ore nu mai e validă după tăiere, atunci când desfacem crema sau sucul, stă 30 de zile? La desfacere, el e într-o sticlă opacă. Noi desfacem, punem în pahar, bem. Și îl închidem, dar eu vreau să vă spun că nu o să țină pe nimeni o sticlă de aloe 30 de zile. De exemplu, asta micuță, la doza minimă recomandată, îți ajunge 3 zile. Noi o bem totodată, că o bem de sete sau o combinăm cu Argi Plus, o băutură, un supliment nutritiv și același. Deci n-are cum, numai dacă iei aloe și o ții în frigider desfăcută și nu o consumi. Sincer, acasă n-am ținut-o 30 de zile să văd ce se întâmplă cu ea. Dar nu își pierde proprietățile datorită ambalajului și stabilizatorului care îl are. Da, ai folosit? Super. Și... Da. Mulțumesc că am folosit crema de pâine de la Forever. Și aia, să știți, care așa am avut foarte bine, lasă foarte bine. Dar o să încerc, uitați, mi-a dat idee să iau și cacao. Da. Să știți că Nu, numai din vedere. am folosit la Timișoara, am
Ne-am zărit la târg. Nu știu. Cred că și doamna va prezenta ceva. Și cremele sunt cu capac sau sunt de acelea care nu sunt expuse la soare, la aer floss? Pentru că dacă Nu are acces. deschideți oxide la început. Cremele ori sunt tub, se strânge de tub și punem direct pe piele. Mai este iarăși o cremă, are un sistem foarte, foarte fain. Cred că e aici într-un slide. Da, asta, pentru vârsta 40+, infinit, gama infinit. Are un sistem atât de fain, are un capac, apeși pe el și iasă numai cât e nevoie. Tocmai ca să nu introducem degetul, că odată ce ți-ai pus degetul într-o cremă, ai contaminat-o, că sunt microbi. Da, au sistemul ăsta să nu avem contact direct cu crema, lumina la ele. Și sunt foarte versatile, apropo, că eu nici nu știu care să o numesc cremă de mâini. Că eu cu crema mă fac și pe mâini și pe față. Asta? Asta e pasta de dinți. Gelul de dinți. Pe tubul, da, așa, forma, da, doar culorile sunt diferite. Și atunci nu pot numi o cremă specială de mâini, pentru că dacă e crema cu aloe și propolis, eu o folosesc în perioada rece cu succes. Aveam mâinile mereu crăpate și sângerau. Știu că e importantă și hidratarea, dar aici eu sunt o băutoare de apă numărul 1, deci n-ar fi fost asta o problemă. Și mă ajută. Asta o pot să o dau și pe față, crema cu aloe și propolis. Toate produsele ce le punem pe piele, în afară de băuturile nutritive care acolo îi aloe, toate au primul ingredient, și mă bucur că mi-amintesc să vă spun asta, aloe, gelul stabilizat. Și primul ingredient e cea mai mare cantitate din produs, e baza. Toate vin în aloe. Și atunci, că e crema cu colagen și elastină, poți să ți dai pe mâini, pe față, chiar și pe corp. Sunt versatile. Nu e una doar pentru mâini, nu e una doar pentru față. Da, asta e pentru față, gama infinit, că așa e conceput pachetul. Dar celelalte, poate o să veniți și o să dați un ochi, să vedeți. Da, la stand avem spre ieșire sau intrarea principală, nici nu știu cum să o numesc, în celălalt capăt. Ca să vă conectați cu ele și să vă dați seama. Asta e fain. Săpunul, cu săpunul lichid, noi avem numai un săpun lichid, un săpun solid și un șampon. Nu avem mai multe. Și cu săpunul lichid eu îmi spăl părul și e ok. Are bucle, folosesc și spumă de păr ca să mi-l aranjez și un difuzor, dar având aceeași bază, doar uleiurile diferă, că nu sunt toate la fel din compoziție, pentru mine își face treaba și ok. Și, în general, când suntem plecați, ca să nu am un bagaj mare, eu pun săpunul, că ne spălăm și ca gel de duș, și pe păr, și pe mâini, spăl tenul cu el, nu am un produs cu care să mă demachez. Adică să-mi curăț tenul, că eu nu mă machez, că nu mă pricep. Trebuie să învăț chestia asta. Da. Gelul de dinți, iar că vorbeam despre produse, poate fi folosit de toată familia, inclusiv cei mici, că nu conține flori și atunci se poate și înghiți. Eu mai recomand să se înghită dacă au probleme cu gâtul, că e acolo aloe, propolis și mentă. Acum să fim atenți, dacă avem o sensibilitate la propolis, o alergie, cred că fiecare știe sau sunt persoane care sunt alergice. Îi recomandat să testeze, dar eu n-am întâlnit, doar am auzit că sunt alergici la propolis. Și atunci, da, un produs la toată familia, automat economisim. Că-i săpun, că-i pastă de dinți, da. Nu, la stand aveți partea de descriere, prezentare și puteți să cumpărați direct de la producător cu reducere. Vă accesați, este un cod QR, un link, pe baza căruia vă faceți cumpărăturile direct. Eu sunt doar aici să vorbesc pentru ele, că n-au gură. Da. În magazine nu le găsiți. Pot fi expuse sau vă puteți întâlni cu produsele în saloanele de înfrumusețare. Dacă este un partener Forever și are salon sau lucrează într-un salon, are dreptul să le expună în sălile de sport. Și cam atât permite politica companiei. E foarte important să luați direct de la producător, pentru că aveți garanția calității,
că nu știți care le are de când le are, pe unde le-a ținut, garanția calității și faptul că dacă ceva nu e în regulă cu produsul, nu păi ceea ce ați citit, ce vi s-a promis, deși nu sunt promisiuni, adică nu e conform ceva sau nu vi s-a potrivit, puteți să le returnați înapoi. Nu-i argilă, lumea îl confundă. Argii de la L-arginină. Să veniți să degustați. O combinație de B6, B12, vitamina C, vitamina D, vitamina K, acid folic și L-arginină. Nu, din plantă. Și L-arginina în cantitate de 5 grame per doză, ceea ce e o cantitate mare și tot ce aici e certificat și extras din plante. Și au la bază fructe de pădure și de acolo vine și gustul ca un suculeț de fructe de pădure. Se prepară cu apă, un pahar de vreo 200 de mililitri sau dacă cuiva îi se pare prea dulce până la un jumătate de litru, este că mi-l fac într-un jumătate de litru. E o băutură nutritivă, hrănitoare, dar și energizantă. Și cu ce e înrăcită? Cu zahărul din fructe. Nu-i cu zahăr, adăugați zahăr în ele. Nu. O folosesc mulți sportivii, dar nu numai. Și noi. Pentru noi este doza minimă, un plic pe zi, elixirul tinereții, pentru că L-arginina e denumită și molecula miracol. Ne ajută să menținem așa, să ne menținem mai mult tineri, să nu îmbătrânim. Da. Largi, gelul, doza minimă recomandată e 100 de mililitri pe zi. Se poate împărți, dacă o să citiți pe site oficial, 40, 40, 40, deci 120 total. Se poate împărți în 3 ture peste zi. Dar noi îl bem și recomandăm dimineața pe stomacul gol. Că atunci știm sigur că toată lumea e acasă când se trezește și își bea doza de gel. Doză maximă nu există, spunem noi și spun și medici care îl consumă sau știu calitatea lui. Doza maximă e cât îți ține buzunarul, cât îți permiți, mai zic unii. Copiii noștri beau, am un băiețel de 9 ani, lui îi place gelul natur, fără niciun gust. Bea câte o sticluță din aia mică. Una din aia mică, 48 de lei se vine. Un litru e 145 și câțiva bănuți. Oricum l-ai cumpăra, prețul e același dacă împărțim. Deci nu e mai ieftin, că e mai mic sau invers. Că e la Bax, că nu e la Bax. Și un litru ajunge 10 zile. La o doză minimă. Cam 3 litri pe lună. Ar trebui. Crema din gama Infinit care e expus acolo, 300 și un pic de lei. Nici nu știu să vă spun prețul exact. 340, cam așa. Nu, asta e crema. Că aici eu le-am pus ca un exemplu. Aici tubul, gelul de dinți, e 47 de lei, e 130 de mililitri, se pune numai în picuț, ține, depinde câți membri suntem în casă, o lună, 2, 3. Depinde cât de mulți suntem, punem numai cât o babă de mazăre verde, da. Nu trebuie pus mult, că e foarte eficientă, spornice produsele, trebuie pus un pic și atunci țin mult. Și cu ea ne și spălăm sau o punem numai după spălat? Nu, ne spălăm pe ea. Eu îi spun, cu ea, pardon, îi spun gel de dinți pentru că nu are nimic abraziv în compoziție. Îi aloe propolis mentă și ajută la albirea dinților enzimatic. Chiar la un moment dat, nu știu, după o perioadă, să zic o lună, 2, aici suntem diferiți și mi-au spus chiar și Dinu, soțul meu, sau alți consumatori, că le-a căzut la propriu tartru de pe dinți, din spatele. S-au trezit în gură cu bucăți. Și unii, vai, mi-au căzut dintele sau eu știu ce și-o imaginat. Dar chiar cade. Medicii, sunt mulți medici stomatologi care o recomandă și chiar e foarte bună pusă și când se fac extracții, ajută la o vindecare mai rapidă. O să întâlniți la un moment dat și stomatologi care, ori first-ul de la noi, aloe first, că sunt multe produse, ajută foarte mult în vindecare, că e acolo aloe și atunci grăbește un pic acest proces. Vă așteptăm în vizită, degustăm un pic de gel, care variantă preferați
și vă mai spun orice știu, cât știu. Și eu vă mulțumesc. Mulțumesc mult!